În specialitatea dumneavoastră, când e bine să ne prezentăm la medic? Când vedem ce? E bine să facem controle regulate la medic și e bine să recoltăm analize regulat. Așa putem preîntâmpina apariția anumitor afecțiuni. Pacientul care intră în cabinetul hematologic de regulă prezintă astenie fizică marcată care apare în cazul anemiei sau transpirațiile profuze nocturne sau mărirea de volum a ganglionilor superficiali sau anumite vânătăi sau sângerări apărute spontan sau la traumatisme minore. Recoltăm analize de sânge, clasic, dar mai putem efectua și anumite manevre mai speciale, cum ar fi puncția aspirat medular și biopsia osteomedulară. Sunt manevre mai speciale. Prelevarea se face cu ajutorul unor race speciale. În cazul puncției aspirat medular se recoltează puțin suc medular și în cazul biopsiei osteomedulare se recoltează un fragment osos care va fi trimis la laborator, unde laboratorul va pune diagnosticul pe examenul anatomopatologic și al imunohistochimiei. Durează mult toată manevra asta? Manevrele durează în medie 30 de minute, asta cu tot cu pregătirea pacientului, cu administrarea anestezicului, cu stabilirea reperelor anatomice și cu efectuarea manevrei propriu-zise, cu recoltarea produselor. Nu este complicat atâta timp cât îți place și cât iubești ceea ce faci. Mi-a plăcut întotdeauna discuția cu pacientul, mi-a plăcut să ajut și ceea ce face relativ ușor ceea ce fac. În general, ați observat care grupe de vârstă vă trec pragul mai des? De regulă, pacienții cu afecțiuni hematologice intră în decada a doua sau a treia de vârstă. Și vorbesc aici despre afecțiunile oncohematologice. De regulă, pacienții vârstnici prezintă afecțiuni oncologice. Ține de stilul de viață apariția acestor afecțiuni sau nu are nicio legătură? Nu neapărat. Stilul de viață, factorii care ne înconjoară, pot fi doar factori favorizanți și nu cauzatori al afecțiunilor hematologice. În mare parte există anumite modificări care duc la apariția acestor boli. Deci poate nu ne putem sustrage apariției bolilor, dar putem vedea de la început, nu? Sigur că da, putem vedea semnele și simptomele și, cum am spus, putem practic nu preveni, dar preîntâmpina cumva și diagnostica la început, ca să zic așa, o afecțiune care cu un diagnostic corect și cu un tratament adecvat se poate ține în frâu. Da. Da, sfatul meu este ca pacientul să recolteze analize periodic și să efectueze consult la medicul de specialitate periodic. Nu trebuie să fiți timorați, că trebuie să vă prezentați la medic, la medicul specialist, pentru investigații suplimentare atunci când apare o problemă de sănătate, pentru analize și pentru un examen clinic.